botezat, te-ai miruit, te-ai spălat, îndreptat. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului. Amin. Așa. Botezat, te-ai miruit, te-ai sfințit, te-ai spălat, te-ai îndreptat. În numele Tatălui și al Fiului. S-a stricat școala. Bate-te nașe. S-a stricat? Treci bă acolo, bă, cu aparatul de Treci acolo, Ioane. Dă-te în față, încolo. Bă, dacă vă iau eu acum... Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, spre mare mila ta. Ne rugăm ție, auzi-ne și ne miluiește. Bogdan Gabriel, Andrei Marius, Mario Alexandru, Antonio Laurențiu. Ia, l-ai prins? Cred, nu. Uite. Păi dă-mă să tai. Pentru sănătatea, mântuirea, ajutorul și tot binele lor. Încă ne rugăm pentru Domnul nașii noștri, Elena și Alexandru, Bogdan și Adriana. Numele, să spuneți numele, să puteți Florin și Daniela. Mario Alexandru. Eu sunt Costel și Steliana, nașii. Luminița. Madalina și Daniela. M-am gândit de cum a transpirat grașul. Deloc n-a plus. Deloc n-a plus. Deloc, ce mai bine. Slavă ție, Hristos! Încă ne rugăm pentru părinții care i-au născut și pentru cei ce sunt prezenți la taina aceasta sfântă a botezului pruncilor, că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeule ești, ție Maria Prea Tatălui și Fiului și în vecii vecilor. Acum îi împărtășești. Auzi? Cu 3-4 kg, dacă îi dai tu mai grav. Da. Ești ușor full. Nici nu te Nașilor să vă trăiască, fie ca bunul Dumnezeu să asculte rugăciunile noastre și ale dumneavoastră, să le trimită pe Îngerul cel Călăuțitor, să-i însoțească pe tot parcursul vieții, să le dăruiască har și binecuvântare, să fie sănătos, să vă aducă bucurii și realizări, și dumneavoastră să fiți sănătos, să-i faceți mari și de ce nu să ne vedem și la cununie. Să vă trăiască! Haideți să-i și împărtășim! Hai! Haide! Împărtășim, hai!
Vezi că i-a căzut scarpul. Păi ia plecă-te și tu, cum îți dau? Țineți-i pe mâna dreaptă, țineți-i pe mâna dreaptă. Mâna dreaptă. Păi și asta ce e, măi, băiat? Stai, băiat. Gabi, să vii aici să facem foto. Gata? Nu vezi de certificatul ăla? Ai răbdare. Unde sunt ai tăi? Te la toate aici. Sunt somn? Până? Nicule? Gata, ce mai filmezi? Gata? Ia stai așa acum ca